Good morning and welcome to our English class. Bună dimineața și bine ați venit la ora noastră de engleză. Let's stand up. Hai să ne ridicăm. Let's put up our hands. Hai să ridicăm mâinile. Up and down. Sus și jos. Let's move a little bit. Hai să ne mișcăm puțin și să cântăm împreună cântăcelul Good morning. www.dreamenglish.com Good morning, good morning, good morning. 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 Clap your hands, clap, clap, clap. Stomp your feet, stomp, stomp, stomp. Spin around, spin, spin, spin. Alright. Good morning, good morning, good morning. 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 Wash your hands, wash, wash, wash. Shake your hands, shake, shake, shake. Brush your teeth, brush, brush, brush. Alright. Good morning. Good morning, my dear students. Bună dimineața, dragii mei elevi. Astăzi vom vorbi despre daily routine, my daily routine, adică rutina mea zilnică. Vom parcurge fiecare pas al lecției noastre, așa încât, la sfârșitul lecției, toată lumea să poată să spună aceste lucruri despre rutina zilnică. Bineînțeles că primul lucru pe care îl fac este I wake up. Eu mă trezesc. I wake up. I wake up. I wash my face. Eu mă spăl pe față. I wash my face. I wash my face. I brush my teeth. I brush my teeth. I brush my teeth. Adică eu mă spăl pe dinți. I brush my teeth. I comb my hair. Eu mă pieptăn. I comb my hair. I comb my hair. I comb my hair. I eat breakfast. Eu mănânc micul dejun. I eat breakfast. I eat breakfast. I go to school. Eu merg la școală. Și în cazul acesta eu am pus o imagine actuală. Așa mergem noi acum la școală, în fața unui laptop sau în fața unui telefon și acolo ne putem întâlni. Noi astăzi ne-am întâlnit prin intermediul unei filmări, dar chiar și așa, tot school se numește, într-un fel sau altul. I go to school. I go to school. Bun.
Haideți împreună să cântăm cântecelul împreună cu Matt despre activitatea noastră zilnică. All right. Here we go. I wake up. I wake up. I wake up. I wake up. I wash my face. I wash my face. I wash my face. I wash my face. This is what I do when I wake up in the morning. Yay! This is what I do when I wake up. Yay! I brush my teeth. I brush my teeth. I brush my teeth. I brush my teeth. I comb my hair. I comb my hair. I comb my hair. This is what I do when I wake up in the morning. Yeah. This is what I do when I wake up. Yeah. I eat breakfast. I eat breakfast. I eat breakfast. I eat breakfast. I go to school. I go to school. I go to school. This is what I do when I wake up in the morning. Yay! This is what I do when I wake up. Yay! I wake up. I wake up. I wash my face. I brush my teeth. I brush my teeth. I comb my hair. I comb my hair. I eat breakfast. I eat breakfast. I go to school. I go to school. All right. All right. All right. All right. All right. Haideți să repetăm. Vom relua fiecare expresie în parte, fiecare propoziție în parte, așa încât toată lumea să poată pronunța. Eu spun, voi repetați. Dacă deja știți, puteți să spuneți împreună cu mine. I wake up. I wake up. I wake up. I wash my face. I wash my face. I wash my face. I brush my teeth. I brush my teeth. I brush my teeth. I comb my hair. I comb my hair. I comb my hair. I eat breakfast. I eat breakfast. I eat breakfast. I go to school. I go to school. I go to school.
Dragii mei, mă bucur foarte mult pentru că astăzi am reușit să iau legătura cu voi prin intermediul acestei filmări. Sper din tot sufletul că ați reușit să repetați împreună cu mine, eventual poate ați reușit chiar să vă luați notițe pe caietelul vostru și ne vedem data viitoare. Vă urez o zi bună, have a nice day, and don't forget to smile. Nu vă uitați să zâmbiți. Everything will be just fine. Totul va fi bine. Bye!